Vio! Bună! Hei! Ce-i cu tine, Vio? Ce-ai pățit? Vreau... Ce? N-am putut să evit să nu aud ce i-ai spus lui Antonio. Asta e ceea ce voiai să-mi spui aseară, nu? Da. Da, dar tu stai liniștită, nu plânge, că nu o să plec. Nu o să plec în Franța, o să rămân aici cu tine, așa că nu o să ne despărțim. Dar nu te întrista așa, te rog din suflet, o să fiu mereu cu tine, îți jur. Angie, tu ai fost cea mai bună profesoara mea. Tu m-ai învățat să fiu fericită, tu m-ai învățat să-mi urmez drumul. Și m-ai scos dintr-o viață gri, nu eram fericită, înainte să te cunosc pe tine. Eu vreau ca tu să-ți urmezi drumul tău. Eu vreau să fii fericită. Dar o să fiu fericită. O să fiu fericită cu tine, n-am să te las singură, îți promit. Nu o să fiu singură, nu o să fiu niciodată singură. Dar te rog, nu te trăda pe tine însăți. Acceptă oferta din Franța. Ești atât de mare, de frumoasă, că nu-mi vine să cred. Și când mă gândesc că erai atât de mică și nu te mai opreai din plâns, iar acum ești o prințesă. Simți câte lucruri ne unesc? Da, simt și eu. Atunci acceptă oferta. Du-te în Franța. Vezi? Acum tu ești cea care mă salvează pe mine.